Bă, bună dimineața, vorbitorilor de limbă engleză. N-am mai pus data aici. Nu se poate băga și data și acele cuvinte din partea asta. Da? Așa, foarte important. Ca să semnalizez când mai vorbesc serios. Da. Eu acum o să vă vorbesc un pic despre excitarea sexuală, dorința sexuală și atracția sexuală. Vai! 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 Adică sexual arousal, sexual desire și sexual attraction. Că voi nu știți diferența. Da? Există două spectrumuri care nu vor sub nicio formă să se reunească. Este spectrumul straight și spectrumul queer. Nu este pe spectru gay. Stați jos. E ciudați. A spectrumului e non-straight, dacă ar fi să o numim așa. Unele persoane vor neapărat să fie hetero și el e straight și hetero, dar el de fapt și drept sunt... non-straight-fobe, ca să luăm tot spectru, da? Tot ce este, tot ce nu este straight. De aceea am băgat și heterosexualitatea pe undeva pe aici, heteroromantismul și de care mai vreți voi să-l luați. Da? Și queer-ul. Ca să încercați așa cât de cât, să încercăm și noi să ne dăm seama care e diferența. Atracția sexuală este strict legată de organele sexuale. Strict! Strict! Nu despre aparențele fizice. Dorința sexuală este bazată pe niște considerente fizice, niște stereotipuri, da? Pentru că, după cum știți, nu aveți de unde ști că o femeie, că o persoană cu aparențe de femeie s-a născut femeie. Adică care să aibă și uter. Da? Așa, pentru că voi aveți respect doar pentru femeile care au uter, care pot fi mame. V-ați făcut și o religie. Da? Ați făcut o religie unde voi nu respectați decât femeile fertile care vă perpetuează specia. Și ca niște sfintii, da, el îi supun al Dumnezeu care are neapărat chipul și aparențele unui bărbat. Nu știți voi nic. Capul nostru. Da? Așa. Voi știți că eu am dreptate. Voi știți asta. Așa, numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Și, da? Eu ne aprind o țigară, că e complicat și o să vă zic eu acum. O să plângeți. Și excitarea sexuală. Acum, ce e excitarea sexuală? Știți că sunt o grămadă de persoane care au atracții față de organele genitale și n-au excitare. Ați văzut vreodată vreun bărbat supărat că staia ca lemn? Și invers. Femeia care e supărat că stă lemn. Aceea vrea să facă să alergi
în jurul tău, auleu, cunți și ai. Voi vreți și să așa ca el, trebuie și ca un pământ care alerg în jurul soarelui, știi? Opa! Cu viteza luminii. Așa cum există și persoane care au atracție și nu au dorință sexuală. Care ține de libido. Acum, excitarea sexuală ține foarte mult, foarte multe considerente. Eu aia o am, nu mă întrebați de ce, nu știu când apare. Excitarea sexuală poate să apară și când vorbește o femeie. Poate să apară și când tace un bărbat. Poate să apară și de la niște oameni la care oi, se ferească. Da, nu vreau să știți opinia mea. Eu am o părere foarte proastă pentru unele combinații pe care le-am avut eu. Da. Sexuale, mă refer, da, care m-au ieșitat din punct de vedere sexual. M-am pus întrebarea dacă sunt ok, atunci mi-am dat seama că trebuie să stau în zona queer. Deci după ce s-a terminat excitarea sexuală, n-a mai existat nimic. Ați înțeles? Nu mai exista nici atracția, nici dorința. Când s-a dus dorința și atracția și a rămas amintirea unei excitări sexuale, că la mine trebuie că nu există dorință, atracție nici atât, da? Libidoul, eu fiind asexuală, ca voi să înțelegeți, m-am născut retardă din punct de vedere sexual, că asta înseamnă lipsa atracției sexuale, da? Față de asta este asexualitatea. Am mai și un libido extrem de scăzut, adică o dorință, că e o puterință, nu e și o problemă, că e puterință, nu asta e problema, că e excitarea sexuală, că câteodată mă întreb de unde dracu ta puterință într-o retardă sexual și cu un libido atât de scăzut. Deși mie îmi place să mă cred că sunt impotent, credeți-mă, de cele mai multe ori am încercat să mă automanipulez că sunt impotent. Mi-a plăcut foarte mult să fac o mișto teribil pe această temă. Unii chiar m-au și crezut. Dar, mă rog. Ok. Excitarea sexuală sunt datorită unor stimuli. Apar unor stimuli, da? Excitarea sexuală datorită unor stimuli. Dorința sexuală, vai, ce tristețe, nu e ceea ce ține libidou, da? Când o persoană este extrem, are un libido extrem de mare, care se poate traduce printr-o hipersexualitate. Da? Persoana respectivă se folosește de organele sexuale ale cuiva sau de excitarea sexuală a cuiva sau de dorința sau atracția sexuală a cuiva. Deci, efectiv, se folosește. Trebuie să existe un meci undeva. Așa. Pentru a obține o satisfacție. O plăcere personală. Da?
Femeile care și-au legat trompele și au devenit nefertile sau care au ales să nu devină mame, sunt ținta unor astfel de persoane hiperactive din punct de vedere sexual. Da? Pentru că sunt mai ușor de a fi folosite în loc de a-și găsi singure un folos. An object of use or a matter of use. Da? Nu, eu vă las timp ca să vă mai gândiți la ce v-am zis. Sper că știți că marea majoritate a persoanelor, deși sunt impotente, marea majoritate a persoanelor impotente din punct de vedere sexual, unele dintre ele nu și-au pierdut dorința. Deși putirința e problema. Da? Putirința. Impotența este despre potența. Da? Foarte mulți au spus că este vorba de mărime. Nu. Mărimea este problema. Și e la fel de mic ca chisea și restul și creierașul. Eu cred că în viața asta mai mult m-am excitat din punct de vedere intim decât sexual. De aceea am făcut și marile greșeli. Că eu, din punct de vedere sexual, nu m-am excitat. La mine a fost extrem de mult când m-am înfometat din punct de vedere intim, datorită unor situații. Da. Nu din punct de vedere sexual. Intimitate. Totul diferit de sexualitate. Intimitate care ține de romantism, da? Nu de a fi romantic. Romantismul ține de preludiu și de flirt, da? Și foarte multe persoane cu caracterul gamma sau omega vor ca și flirtul să fie doar cu ei și sexul doar cu ei, that three
ei sunt întregul lor univers, e Dumnezeu, ei sunt Dumnezeu, ei trebuie să fii Dumnezeu tău. E el ca om, înțelegi? Da? El nu mai vrea să fie Adam, el vrea să fie Dumnezeu. Ați înțeles ce vă zic eu aici? Sau ea nu mai vrea să fie Eva, ea vrea să fie Dumnezeu. Stai fă potolită, că și n-aia e dintr-o coasă, dacă ar fi să crezi. Stai fă potolită. Stai potolită. Bun. Noi cum să ai excitare sexuală, dorință, sexual arouser, sexual desire și sexual attraction cu o singură persoană? Cele mai toxice persoane ever și cele care îți creează cele mai mari discuții într-o relație, da? Care spun, eu nu mai am încredere în tine, nu mai pot să mă am, dar ce încredere vrei, păi, să ai și vrei, nu vrei și excitarea sexuală și dorința sexuală și atracția sexuală, să o fac numai cu tine, vreau, eu nu mai ies afară, adică, bă, până și mâncarea o mai schimb din când în când, înțelegi că este mic dejun, dacă nu o schimbi, la mic dejun mănânci ceva, toată viața, sau mă rog, în anumite zile, la prânz mănânci altceva, între mese mănânci și anumite categorii, că tu nu mănânci, merită ziua, la prânz dimineață și seară, mierii. Da? Așa. Alea sunt cele mai toxice. E ca un fel de vreau să am monopol. E monopol, am monopol. Și nu e legea atracției. Magneții se atrag. Forță, știți? Ah. Da. Ați lipsit de la orele. Dacă vrei să atragi chestii care nu așa... Bun. Atât. E rapid.